Ok, bun venit din nou, dragii mei. Continuăm cu suita noastră de monede. Am ajuns la șaptele de monede. Șaptele de monede este o carte a așteptărilor. Așteptăm să se coacă, nu știu, merele în copac, da? Vorbim despre... Hai să spunem așa că dacă vorbim despre o persoană, da, despre tine sau despre o altă persoană, vorbim despre o persoană care este poate pusă la încercare răbdarea sau este în sinea ei o persoană răbdătoare care face lucrurile și știe când să aștepte, sau o persoană care are așteptări prea mari de la o altă persoană sau de la viață în general. Da? Vorbim despre aceste aspecte din punct de vedere al persoanelor. Dacă vorbim despre o acțiune, este cumva îndemnul să plantezi. Plantează semințele ca să poți să, spunem așa, sau plantează alte semințe în viața ta dacă vrei de fapt altceva. Depinde foarte mult în contextul în care iese această carte, pentru că acolo ne spune care este acțiunea, pentru că normal, în mod normal această carte nu ne îndeamnă la acțiune, ci ne îndeamnă la a aștepta. Stai pe loc, ai răbdare, da, ne vorbește despre răbdare, dar ne poate vorbi în anumite circumstanțe, depinzând de cărțile din jur, despre a planta, a face niște eforturi, depune niște eforturi să plantezi altceva în viața ta. Dacă vrei cartofi, plantează cartofi. Cam asta îți spune această carte, da? Dacă vorbim despre un eveniment, este un eveniment de, hai să zicem așa, de întârziere. Dacă, de exemplu, pe plan financiar, tu așteptai ca să primești, nu știu, salariul pe data de 15, ei bine, întârzie salariul și aici ți se cere un pic de răbdare, că întârzie un pic acel ceva pe care tu l-aștepți. Da? Fiind o carte a așteptărilor, evenimentul este de întârziere. Mai ai nevoie de un pic de timp ca să se concretizeze ceea ce tu aștepți. Cam asta este când ne vorbești despre un eveniment. Dacă vorbim despre sănătate, vorbim despre, aș spune, o evoluție un pic lentă a anumitor rezultate care poate ți întârzie rezultatele de sânge, de exemplu, sau ți s-a spus să ai boala nu știu care, de exemplu, da? Sau diagnosticul nu știu care, ți se spune. E bine, aici e vorba despre întârzierea venirii tratamentului, de exemplu. În general, șaptele de monede ne spune că și noi trebuie să depunem niște eforturi ca să putem să ne însănătoșim mai repede, adică să poți să mănânci mai sănătos, da? Deci plantează un alt stil de viață din punct de vedere al sănătății pentru tine. Cam asta pot să spun. Cu toate că diagnosticul, dacă este dat, îți întârzie cumva, nu știu, ori îți întârzie rezultatele de la analize, ori îți întârzie tratamentul, ori nu găsești tratamentul în farmacie. E o chestie un pic așa de întârziere, este o carte a întârzierilor. Eu așa o simt, da? De-aia ni se cere foarte mult răbdare când apare această carte. Dacă vorbim despre bani, vorbim despre rezultate. Rezultatele vor apărea, dar vor apărea în timp, nu apar de pe o zi pe alta. De întrebare de răspuns, da sau nu, la fel. Așteaptă, poate să fie un da, dar poate să fie un da cu un anume, să spunem așa, o anume întârziere, nu va fi de pe azi pe mâine. Cam asta este ideea. Nu este un nu, deci aici nu vorbim despre un refuz sau despre un răspuns negativ, vorbim despre un da, dar are o virgulă cu un o așteptare în timp, nu se va da acel răspuns sau nu se va împlini acea așteptare de pe o zi pe alta. Fraza cu care vine această carte este: ți-ai făcut datoria, ai plantat, da?
semințele, ai depus efortul, acum așteaptă să culegi roadele. Deci, fraza în principal ne vorbește despre răbdare. Dacă în iubire vorbim despre faptul că tu ai așteptări ca partenerul tău sau aștepți ca partenerul să vină în întâmpinarea așteptărilor tale sau nevoilor tale, de exemplu, aici poți să aștepți mult și bine, pentru că până când nu există reciprocitate, nu poți să ai așteptări. Da? Explic, înțelegeți ce vreau să spun, nu? Dacă tu știi că nu ai fost, începând de la 4 de monede, mă duc înapoi, dacă tu știi că n-ai fost deschis cu partenerul tău de viață și ai trecut printr-un calvar în relația ta, da? S-a răcit relația, nici măcar așa n-ai știut să fii reciproc sau n-ai vrut să fii reciproc, pentru că fiecare decidem ceea ce credem că e mai bine pentru noi. Degeaba ai așteptări. Asta vrea să ne spună 7 de monede în iubire, în anumite circunstanțe, da? Deci nu e bătut în cuie ce spun, depinde de ceea ce iese în jur. Mai ales, asta este foarte important să vezi secvența. Dacă tu vezi aceste cărți, toate aceste cărți în etalarea ta, plus încă 5-6 de altă suită, acolo ai răspunsul, da? Acolo găsești cheia etalării, să spunem așa, sau cheia interpretării. Pentru că dacă tu n-ai fost generos, degeaba ai așteptări, trebuie să depui eforturi în continuare, da? Cam asta este ideea. Bun. Cuvintele cheie sunt răbdare, analiză, da? Trebuie să analizezi, să vezi de ce nu se împlinesc așteptările, analizează să vezi de ce nu culegi roadele eforturilor tale. E nevoie să stai și să vezi cu adevărat, să analizezi dacă cumva tu ai plantat cartofi sau ai plantat ceapă și vrei cartofi. Aici este marea, hai să spunem, incognita acestei cărți, da? Deci, răbdare, analiză, așteptări, rezultate, culegerea roadelor, în momentul în care știm și suntem convinși că am făcut o plantare bună, am depus eforturi, pământul este rodnic, da? Atunci e clar că vom culege roadele, vom culege recompensele. Pentru bani, nu știu dacă am spus, nu cred că am spus, în partea cu banii sau cu cariera, aici vorbim despre să spunem așa, dacă tu vrei, hai să am un exemplu cu vreau o mărire de salariu sau vreau o promovare, aici tu trebuie să depui niște eforturi, da? Tu trebuie să depui eforturile, să demonstrezi că meriți acea recompensă, că meriți acele rezultate. Este aici, în latura pozitivă a acestei cărți, la locul de muncă mă refer, sau în afaceri, este vorba despre a depune eforturile necesare ca tu în timp să știi că eforturile tale au meritat și că vei primi cândva recompensele eforturilor. Dacă nu, va trebui să mai faci eforturi, să mai muncești în continuare, să te mai specializezi un pic, da? Deci aici este secvența cu locul de muncă. Cam asta este cu 7 de monede. Este o carte destul de ușoară, pur și simplu ne vorbește despre a ști ce trebuie să plantăm. Trecem la 8 de monede, care ne vorbește despre eforturi. 8 de monede este descris în tarot ca fiind ucenicul, adică acea persoană care se perfecționează, face în fiecare zi același lucru, până când devine un maestru, da? Până când devine foarte, să spunem așa, face munca perfect din punctul ăsta de vedere, da? Îl face bine acel job, să zicem, dacă vorbim despre bani.
Dacă vorbim despre energia ta, vorbim despre o persoană sau a altei persoane, vorbim despre o persoană perfecționistă. Aici avem acea persoană care nu se dă bătută, care nu se lasă până când nu iese perfect un lucru. Că e în iubire, că e la locul de muncă, nu contează. El este perfecționist și va face tot posibilul să facă în fiecare zi mai bine și a doua zi mai bine și așa mai departe. Da? Deci este foarte perseverent, nu se lasă până nu face perfect. Dacă vorbim despre o acțiune, vorbim despre, ar putea să ne vorbească despre a face niște cursuri suplimentare, pentru că aici, dacă vorbim despre ucenic, e posibil să nu știi să faci, de exemplu, ai depus CV-uri la, ce știu eu, la o centrală nucleară, dar tu nu știi să faci munca aia. Deci tu trebuie să faci niște cursuri, este cartea care ne duce cu gândul, mai ales dacă vine în combinație cu pajul de spade, cu Marea Preoteasă, ar putea să ne vorbească despre studii. Trebuie să-ți renovezi cumva CV-ul, să spunem așa, da? Trebuie să mai faci ceva în plus, pentru că nu știi încă tot ce trebuie să faci la un nivel de perfecțiune. Poate că știi ceva, dar știi un pic pe bâșbâite. Aici trebuie să mai muncești un pic mai mult. Ca acțiune este muncă mai dedicată. Cam asta e. Dacă vorbim despre un eveniment, vorbim despre multă muncă la job, de exemplu, ai foarte multă muncă sau, după cum am spus mai devreme, ești nou într-un loc de muncă unde ești perfecționat acolo, la locul de muncă. Nu neapărat că trebuie să faci cursuri. În viața privată, în iubire, poate fi un eveniment de eforturi pe care tu vrei sau care, da, tu le conștientizezi sau dacă nu le conștientizezi, cineva îți va spune că trebuie să depui mai multe eforturi pentru relația ta, hai să spunem așa, să te specializezi pe un anume plan pe care încă nu îl faci cum trebuie în relația ta, dacă vrei, da? Cam asta este ideea. O muncă cu tine însuți în care să-ți perfecționezi o anumită latură a ta. Dacă vorbim despre sănătate, vorbim despre nevoia de a depune eforturi și tu din partea ta, venind din 7 de monede, care din nou ne vorbește despre același lucru, trebuie să ai grijă și tu de trupul tău în fiecare zi, câte puțin, da? Să faci câte puțin în fiecare zi benefic pentru corpul tău. Dacă vorbim despre bani, am spus deja că aici vorbim despre eforturi, despre multă muncă și așa mai departe. Întrebare de da sau nu, eu aș spune că este un răspuns pozitiv, pentru că aici vedem perseverența, da? După cum am zis mai devreme. Fraza cu care vine această carte este: se învață făcând. Fie ce-o fi că vrei să faci, trebuie să fii atent la detalii. Este o carte a detaliilor, a perfecționismului și de aia spun că aici trebuie să fim atenți la detalii, să avem perseverență, să fim concentrați și mai mult de atât să muncim pentru iubirea de a munci, adică pentru iubirea de a depune eforturile. De aici vine cuvântul perseverență și perfecțiune. În momentul în care tu faci ceva cu drag, cu iubire, depui acele eforturi cu iubire, este clar că îți vei câștiga respectul și vei câștiga statutul și piedestalul, da, pe care îl meriți, pentru că aici tu ai făcut toate eforturile, da? Ai făcut-o cu iubire, ai făcut-o pentru tine, o faci pentru tine și vei ajunge să fii respectat acolo unde ai tu nevoie să faci aceste eforturi, da? Cuvintele cheie este muncă asiduă, dedicație, autodisciplină, perfecțiune, atenție la detalii, după cum am spus, eforturi cu iubire, a studia și a învăța ceva pentru tine sau pentru viitorul tău financiar. Ce mai avem pe aici?
Învață să faci în fiecare zi un pic mai bine decât ai făcut ieri. Ar putea să mai fie încă anumite fraze cheie, da, ale acestei cărți. Ne poate vorbi și despre o muncă bine făcută, pentru că aici vorbim despre eforturi conștiente pe care le depunem. Da, cam asta este. Optul de monede este o carte frumoasă. Hai să vedem. Trecem la nouăle de monede. Nouăle de monede, o carte din nou foarte frumoasă, da? Foarte pozitivă. Aici vorbim despre o persoană independentă din punct de vedere financiar, o persoană cu un statut, o persoană care se respectă pe ea însăși, care își cunoaște foarte bine valoarea și e ca și cum a depus toate eforturile, da? A trecut prin toate evenimentele din punct de vedere al monezilor, da? Pentru că dacă vedem secvența de la asul de monede până la nouăle de monede, a trecut prin foarte multe această persoană și s-a construit pe ea însăși într-un fel anume. Nu a avut nevoie de nimeni, acum în momentul de față nu mai are nevoie de nimeni și de nimic, este stăpână pe picioarele ei din toate punctele de vedere și al iubirii de sine și al respectului de sine. Este foarte mândră unde a ajuns această persoană, este cartea burlacului, a borlăciței fericite cu ea însăși. Nu i-a căzut nimic din cer, ci a învățat din experiențele vieții. Vorbim despre, dacă, după cum am spus până acum, deja că vorbim despre energia ta sau alte persoane, vorbim despre o persoană independentă, care se respectă și care are un statut, e pe picioarele ei. Dacă vorbim despre o acțiune, ni se spune să acționăm înspre a ne valora pe noi, a ne cunoaște valoarea noastră. Care e prețul nostru, da? Aici sună urât cuvântul care e prețul nostru, dar este răspunsul la întrebarea noastră, la valoarea noastră. Așa că întreabă-te, da? Acționează către a te respecta și a te mândri de cine ești tu de fapt. Cam asta vrea să ne spună acțiunea, da? Să fii atent la tine, ca tu întâi să te respecti pe tine și apoi să ceri respect din partea altora. Cam asta ar putea din nou să fie o altă, să spunem așa, interpretare. Dacă vorbim despre un eveniment, este un eveniment de bunăstare. Aici vedem că această persoană este înconjurată de monezi, are un papagal sau o pasăre pe mână, are abundență în jurul ei, are în spate se văd copaci, se vede o casă mare, da? Se vede viță de vie cu struguri copți, adică aici vedem foarte multă abundență. De aia spunem că, dacă vorbim despre un eveniment, este un eveniment de bunăstare. Dacă vorbim despre sănătate, aici nimic nu ne indică probleme de sănătate, bineînțeles, ar putea să fie cumva, poate, recuperarea. Aici avem cumva semnul Venus, da? În această carte, pe haine, dacă ne uităm atenți, are semnul lui Venus, exact cum are și împărăteasa. Ceea ce vrea să ne spună este că vorbește despre feminin, da? În sănătatea feminină putem să vorbim despre recuperarea după o perioadă în care, de exemplu, poate ai avut pierderi de sarcină și acum ești în, să spunem așa, te recuperezi, se recuperează corpul într-un fel sau altul din punct de vedere al procreerii, da? Cam asta simt să transmit prin această carte, din punct de vedere al sănătății. În rest nu vorbim despre probleme de sănătate, ci vorbim despre o evoluție pozitivă a sănătății, un corp sănătos, vedem aici, o persoană în picioare, cu spatele drept, deci nu avem probleme de sănătate, decât singurul lucru ar fi, aș spune, fertilitatea, că se pune pe picioare cumva. Dacă vorbim despre bani, vorbim despre valorare la locul de muncă, ești foarte bine văzut. Putem să vorbim despre o persoană care ori primește o promovare în care să fie el cel care conduce alte persoane, pentru că
îi se recunoaște într-adevăr toate eforturile pe care le-a depus în acea firmă, ești iubit, ești respectat. Vorbim despre prosperitate pentru că ne apropiem de 10 de monede. Următoarea carte este prosperitatea, abundența, așadar aici vorbim despre o persoană care are câștiguri financiare bune. Întrebare de da sau nu este un răspuns pozitiv, bineînțeles. Și fraza cu care vine această carte este: ai dreptul să te simți orgolios cu ceea ce ai dobândit în această viață, pentru că ai făcut-o cu munca ta, cu eforturile tale și ai ajuns la o anumită înțelepciune și satisfacție, așa că ai dreptul să fii orgolios. Ce ni se spune mai departe este să fim responsabili și disciplinați pentru a administra acele bunuri și să nu le ne scape, să spunem așa, printre degete. Da? Trebuie să știm să administrăm ceea ce am adunat până acum. Nu să fim zgârciți, atenție, nu ne întoarcem la 4 de monede, ci ne întoarcem la înțelepciunea cu care să administrăm toate bunurile pe care le-am adunat. Cuvintele cheie ale acestei cărți sunt respect de sine, sunt mândrie, orgoliu, abundență interioară și exterioară, bineînțeles, din punct de vedere material, dar interior și mai mult, pentru că vorbim despre înțelepciunea pe care ai câștigat de-a lungul timpului. Armonie, este o carte a armoniei, pentru că vedem această persoană înconjurată cu toate bogățiile, să spunem așa. Ce putem să mai spunem? Stați să văd dacă mai am ceva scris pe aici. Putere interioară, eleganță, da, eleganță. Vorbim despre o persoană elegantă, sigură pe ea. O persoană ideală. Ar putea să fie aici acea persoană ideală pe care tu o cauți, de exemplu, da? Independentă, cu capul pe umeri, care nu are nevoie de nimic și de, să spunem așa, de nimeni să-i satisfacă nevoile, pentru că și le satisface singură, doar că la rândul ei caută o altă persoană la fel ca ea, da? Cam asta este. Este vorba despre iubirea de sine în general. Și 9 de monede și 9 de cupe. 9 de monede mai mult vine spre respectul de sine. Trecem la 10 de monede. 10 de monede este o carte a abundenței, hai să spunem așa, a confortului și a fericirii în familie. Am adunat ce am adunat, după atâtea experiențe de viață, ne-am pus pe picioare din toate punctele de vedere și din punct de vedere financiar suntem ok la nivel de uniune cu familia, da? Vorbim despre, ar putea să ne vorbească despre moștenire această carte, dacă vorbim despre energia unei persoane sau a ta, vorbim despre o persoană abundentă, o persoană care, să zicem așa, are tot ce-i trebuie. Putem să vorbim despre o persoană care este căsătorită, atenție, depinde de circumstanța în care este acest 10 de monede, ne poate vorbi despre o persoană căsătorită, o persoană care are casă, masă, copii, soție, soț și așa mai departe. Vorbim despre persoane în general stabile. Când vedem 10 de monede, este că această persoană este ok în familia ei. Dacă stă acolo doar pentru bani, este o problemă, este doar problema ei, iar dacă mai are în aceeași etalare și 10 de cupe, este ok și din punct de vedere emoțional. Așadar, atenție, pentru că putem să vorbim despre, de exemplu, în iubire, am mai văzut aspecte de genul ăsta în care în etalare a ieșit povestea că cineva era a treia persoană, a treia energie și afla că celălalt era căsătorit și foarte, foarte bine căsătorit și foarte fericit căsătorit, dar mai călca și pe de alături. Poate să ne aspecteze această variantă, da?
în funcție de celelalte cărți. Este o carte a împlinirii din punct de vedere financiar în general, da? Ai ajuns la un anume nivel, la un anume statut din punct de vedere financiar în familia extinsă inclusiv. Deci, dacă vorbim despre o acțiune, este vorba despre probabil cumpărarea unei case, despre moștenire, despre trebuie să, ca eveniment ar putea să fie, da, o moștenire sau un câștig financiar foarte mare, iar ca acțiune poate fi o cerere în căsătorie sau decizia cumpărării unei case sau mutării în casă nouă. Dacă vorbim despre sănătate, avem o sănătate deplină aici, nu avem probleme. Dacă vorbim despre bani, este vorba despre un succes, este vorba despre o recompensă pe care poate o primești, abundență, vedem aici numai lucruri bune din punct de vedere financiar. Investiții care ar putea să dea, mai ales dacă avem și 7 de monede și s-a făcut investiția, este momentul în curând va veni momentul în care vei vedea rezultatele. Așadar, întrebare de da sau nu este un răspuns pozitiv, pardon. Iar fraza cu care vine această carte este: acum că posedezi toate bunurile și fericirea pe care ți-o doreai, ce vei face cu ea? Da? Este o întrebare în această frază. Ai ajuns până în acest punct și cel mai corect este să, hai să spunem așa, să dai din această bogăție, atât materială cât și spirituală, generației următoare. Aici este vorba de o împărțeală, pentru că aici avem un bunic, avem bunicul aici, avem 2 părinți și avem și copilașii, da? Avem și căței, avem tot în această carte. Asta vrea să zică că bogăția din tradiție se duce din tată în fiu, da? Deci se moștenește. De-aia vorbim că este cartea moștenirii. Deci ceea ce tu ai strâns până acum trebuie să înțelegi că cel mai corect este să dai și generației următoare din ceea ce tu ai acumulat, atât material cât și spiritual, da? Și din înțelepciunea ta, pentru ca și ei să poată să se bucure de același succes pe care l-ai avut tu. Adică, dacă tu ai știut să manifesti în viața ta și să te umpli de bogăție și din punct de vedere emoțional și din punct de vedere material, nu ține doar pentru tine. Educă-ți copiii înspre același sens ca să se bucure și ei la rândul lor de același succes pe care l-ai avut și tu. Cam asta este, adică educă-ți copiii exact așa cum te-ai educat tu pe tine. Îmi vine mie câteodată să zic. Trecem la personajele de la curte. Hai să vedem. Avem pajul de monede. În introducerea arcanelor minore, când am vorbit despre paj, am spus că pajul de monede este persoana cea mai de încredere dintre toate, adică dintre toți adolescenții, pentru că sunt energiile adolescenților, da? Sau persoanelor într-o energie foarte vie și foarte tânără, să spunem așa, da? Pajul de monede ne reprezintă o persoană, dacă vorbim despre energia ta sau despre energia unei persoane, vorbim despre o persoană cu un spirit tânăr, dar cu o minte foarte matură, da? O persoană serioasă, muncitoare, inteligentă, realistă, responsabilă, da, nu știu dacă am spus responsabilă, fiind un mesager, să nu uităm că vine cu energia mesagerului. Aici putem să vorbim despre faptul că ori tu poți să fii mesagerul cuiva, adică să-i duci tu un mesaj foarte realist cuiva, sau să primești din partea cuiva o realitate, adică un adevăr, dacă vrei. Dacă vorbim despre o acțiune, este acțiunea de a dărui. Ți se spune să dăruiești, chiar dacă tu știi puține lucruri sau deții puține lucruri, dăruiește și celorlalți din ceea ce tu poți să din ceea ce
tu ai așa puțin, ca un paj de monede. Fii prietenos, fii amabil, fii cum este o energie disciplinată, pentru că aici vorbim despre disciplină, poți să oferi din această disciplină. Adică dacă ai prieteni mai rebeli, de exemplu, ia-i tu și ține cumva și arată-le că drumul tău este drumul corect, să spunem așa, pentru că aici avem corectitudinea, da? Adică lucrurile trebuie să făcute într-un fel anume, să ne compromitem cu ceea ce spunem. Și de-aia ți se spune ca acțiune, ca paj de monede, chiar dacă nu ai foarte multă experiență, încearcă să împarți din ceea ce tu știi că este corect. Ca eveniment vorbim, după cum am spus, despre mesaje. Vei primi un cadou, vei primi un mesaj. Pe aici merge treaba cu pajul de monede, da? În sănătate vorbim despre un corp sănătos, viguros, nu avem probleme de sănătate, că în zona financiară vorbim despre o ofertă, hai să spunem așa, timidă, o ofertă timidă din partea cuiva. Poate fi o persoană pe care ai cunoscut-o recent sau o persoană prin care tu primești un mesaj că există un job unde are nevoie de o specialitate ca a ta. Este ceva care, aș spune, eu de-aia spun timid, nu este ceva așa foarte în văzut tuturor, pentru că vorbim despre mesaje. Poate fi un prieten care spune, vezi că am auzit de la altcineva, de la un alt prieten de-al meu, că în jobul respectiv ai nevoie de oameni. Cam asta poate să ne spună. Este o ofertă, dar este o ofertă cumva din gură în gură, nu este o ofertă publică, da? La asta mă refer. Dacă vorbim despre câștiguri financiare, pentru că toate personajele de la curte ne pot vorbi despre câștiguri financiare, aici vorbim despre un câștig micuț. Nu este nimic măreț, da? Nu este un câștig al regilor, de exemplu, dar, mă rog, ceva este, da? O mică recompensă, un mic cadou, un mic ceva vei primi. Întrebare de da sau nu, întotdeauna aici avem răspunsul pozitiv, pentru că aici avem generozitate, moneda este generozitate, așadar este un da. Iar cuvintele cheie sunt mesaj, seriozitate, compromis, generozitate, după cum am spus. Ce mai avem pe aici? Da, cam atât. Nu prea avem prea multe de spus despre pajul de monede. Trecem la domnul cavaler de monede. Cavalerul de monede este un personaj interesant pentru că și el, dacă vorbim despre o persoană sau despre energia ta, aici vorbim despre o persoană, mie îmi place să spun căpoasă. Căpoasă și foarte înfiptă, așa, în pământ. Este foarte realistă această persoană, este o persoană într-adevăr care ce promite aia face, dar el nu are grabă niciodată, da? Trebuie să ne uităm foarte atent la acest cal care este cu picioarele foarte bine înfipte în pământ, nu se mișcă. Nu e neapărat că stă pe loc, dar el face un pas azi, un pas mâine, un pas poi mâine, are ceva de oferit, este serios în ceea ce oferă, dar pe el nu poți să-l grăbești. E ca și cum în iubire tu ești grăbit de cineva, ți se spune, haide, vrei să mergi la o cafea sau vrei să fim iubiți, nu știu. Iar acest cavaler de monede îți va spune, dacă ești tu sau dacă e celălalt, va spune, da, ok, stai că și eu vreau ceva serios, dar stai puțin, ia-mă încet. Nu mă grăbi, că dacă mă grăbești, mie nu-mi place. Graba strică treaba. Acest cavaler de monede nu-ți va spune niciodată nimic din impuls. Pentru că el întâi și întâi gândește, el întâi și întâi vrea să facă lucrurile atât de bine, el de aia nu se grăbește. Pentru că el este personajul căruia îi place să facă lucru bine făcut. Să nu se întoarcă din drum, să reia, să facă din nou același lucru pe care l-a făcut în grabă. Și el de aia este aspectat cu
faptul că nu vrea să se grăbească de niciun fel. Așadar, dacă vorbim despre o acțiune, este o acțiune de a nu de a nu grăbi nimic. Este o acțiune în care este momentul să stai, să analizezi, să vezi care e realitatea ta și să vezi cum poți să faci, care este strategia făcutului, strategia să faci pasul următor, mai ales când apare în etalare alături de regele de spade, de exemplu, pentru că este cel mai bun strateg, să zicem. Deci aici e nevoie de a vedea propria realitate și care este cel mai benefic pas următor pe care poți să-l faci. Asta este acțiunea, în niciun caz graba, da? I-am spus că este căpos pentru că este căpos, da? Toate personajele de la curte de monede sunt foarte căpoși, pentru că sunt foarte realiști și realitatea lor este cumva diferită de la realitatea celorlalți. Sunt persoane care le place să vadă concretul, este persoana care îți va arăta, nu îți va spune cuvinte ca hai să spunem cavalerul de bâte, îți spune te iubesc din prima zi. Ăsta nu, ăsta îți va arăta, îți va demonstra, sunt persoane demonstrative, da? Personajele de la curte de monede. Dacă vorbim despre un eveniment, este un eveniment în care probabil vorbim despre o ofertă, despre un cadou, din nou vorbim despre cadouri, sau este un eveniment în care tu cumva trebuie să fii perseverent în drumul pe care ești deja. Sau poate că, de ce nu, ca eveniment ne poate spune că e momentul să fii și căpos și să țipa ta cumva. Depinde foarte mult, da, de circumstanță. Dacă vorbim despre sănătate, din nou vorbim despre corp sănătos, minte sănătoasă, aici avem poziția cavalerului este foarte dreaptă, deci este o persoană care îi place să aibă grijă de corpul lui. Nu aș spune neapărat că se duce la sală, dar este o persoană care poate mănâncă sănătos, da? Dacă vorbim despre bani, vorbim despre o persoană care este pe drumul înspre abundență, este foarte, să spunem așa, se compromite cu ceea ce își spune sieși, cu drumul pe care la care vrea să ajungă în vârf aici ca rege de monede. Deci această persoană va da pași mici și siguri înspre abundență. Este foarte clar aici, da? În ceea ce privește situația financiară. La locul de muncă ești foarte apreciat, îți faci treaba foarte bine, ești o persoană generoasă care îți ajuți colegii de muncă. Dacă vorbim despre răspuns de da sau nu, răspunsul este întotdeauna pozitiv, după cum am spus. Hai să vedem ce putem să mai spunem. După cum am spus, sunt persoane demonstrative, da? Toate persoanele din această suită sunt demonstrative. Îți aduc soluții, îți rezolvă, te ajută, este un foarte bun prieten, te poate ajuta oricând, pentru că este generos din firea lui, chiar dacă poate fi generos doar cu sfaturi, întotdeauna îți va da un sfat care, din punctul lui de vedere, îți spune realitatea care se vede din exterior și apoi sfatul lui, dacă ți este benefic, poți să-l iei, dacă nu, nu. El nu este persoana care să insiste să faci ca el, nu. Îți spune doar ce vede el din exterior, ca prieten, da? Cam asta este cavalerul de monede. Hai să vedem regina de monede. Regina de monede, mama răniților, m-ați auzit de foarte mult spunându-i așa. Regina de monede este cea care are grijă de tot și de toate în jurul ei. Este o persoană foarte împământată, este o persoană, este mamă, este, dacă vorbim ca persoane, da? Dacă este energia ta sau energia unei alte persoane, vorbim de persoane serioase, mature, care au grijă de casă, de copii, de soț, de soție și așa mai departe. Da, aspectele lor sunt identice până la un anumit punct. Sunt dedicați familiei, sunt soții perfecți din tarot sau soții ideali, dacă vreți, da? Sunt foarte centrați pe a păstra ceea ce au într-un mod, hai să spunem așa,
confortabil, le place foarte mult confortul, le place foarte mult natura și le place foarte mult casa lor. Au foarte mare grijă de casa lor, copiii să fie îmbrăcați bine, spălați, curați, culcați și așa mai departe. Și ei sunt persoane foarte casnice în general. Le place foarte mult să stea acasă după ce au terminat toată treaba de pe zi, de peste zi, se așează frumos în fotoliile lor și împart împreună o după-amiază de Netflix, de exemplu, da? Sunt foarte asemănători în privința confortului. Dacă vorbim despre o acțiune cu aceste două persoane, am să vorbesc despre amândoi la fel pentru că au foarte multe în comun, da? Ca acțiune, aceste două persoane sunt persoane generoase, sunt foarte buni prieteni, sunt foarte primitori în casă la ei, le place mai repede să facă, hai să spunem așa, petreceri în casa lor decât să se ducă ei invitați în altă parte. Ca acțiune sunt generoși, după cum am spus, da? Sau foarte buni sfătuitori și foarte amabili și foarte corecți. Ca eveniment ne arată un eveniment de abundență. Vorbim despre un anume statut sau despre o anumită situație financiară, pentru că în ei vedem bunăstarea, da? Deci este un eveniment de bunăstare. Că vorbim despre o căsătorie, că vorbim despre o naștere a unui copil, pentru că ei sunt părinți, da? Nu contează despre ce vorbim aici, vorbim despre un eveniment prosper sau, de ce nu, sărbătorirea, să spunem așa, venirea pe lumea unui copil ca eveniment poate fi. Amabili amândoi, generoși, după cum am spus, sunt cuvintele cheie, să zicem, da? O să vorbesc după aia despre diferențele dintre ei. Sunt foarte buni, după cum am spus, sfătuitori, da? Acum, diferențele. Nu, hai să vorbim despre sănătate. Despre sănătate este clar, la fel cum am spus și la paj și la cavaler, vorbim despre o sănătate de fier, vorbim despre persoane care ar putea să mănânce vegan, ar putea să fie persoane care nu mănâncă aici carne, da, de niciun fel. Nu este neapărat, dar fiind înconjurați doar de natură, ei se alimentează foarte mult de la natură. Sunt conectați foarte mult cu natura, amândoi sunt în imagini în afara casei, deci nu sunt în interior. Despre bani, dacă vorbim, sunt persoane abundente, care și-au construit singuri împărăția lor, care țin foarte mult să aibă până la sfârșitul vieții această abundență, le place acest stil de viață, de a ști că au economii și că nu duc lipsă de bani. Vorbim despre o situație materială bună, da? Nu vorbim neapărat că tu ești o persoană înstărită, ci vorbim că vine o perioadă de abundență în viața ta, când apar aceste două personaje. Întrebarea de da sau nu întotdeauna este un da, aici cu ei. Și acum hai să vedem diferențele dintre ei. Am spus că doamna regină de monede este mama răniților pentru că are grijă de toată lumea. Partea ei negativă pe care o explic și în etalările mele este că ea de foarte multe ori este delăsătoare, adică nu se ocupă de ea. Nu se ocupă de ea din punct de vedere fizic, mă refer, nu știu, să-și mai ia un toc în picioare, să-și mai ia un parfum scump, să se macheze, să-și cumpere o rochie frumoasă. Deci ea de ea nu se mai ocupă. Este acea persoană disponibilă pentru toată lumea, pentru cei dragi, bineînțeles, în special, dar mai puțin cu ea însăși. Nu este disponibilă pentru ea. Este partea negativă. Da? Asta este diferența, una dintre diferențe, să spunem. În celelalte regine le-am văzut că sunt care mai de care într-un alt fel, da? Iar regele de monede este un pic așa înfumurat. Este regele Midas, se spune, avem mama răniților și regele Midas, care tot ce atinge
transformă în aur. Este o persoană foarte muncitoare, foarte dedicată familiei, aduce tot timpul bani acasă, vrea să acumuleze din ce în ce mai mult, este generos cu prietenii, este generos cu persoanele dragi, dar este, vreau să-i vedeți expresia feței, ia uite-l ce nas pe sus are. E un pic înfumurat, e ca și cum mie să mi se recunoască poziția, adică lumea să mă respecte pentru că eu fac, sunt generos cu ceilalți, dar am nevoie, el are nevoie de aprecierea celorlalți. De aia are un pic nasul pe sus. Nu este o parte negativă în care să spunem că e acea persoană cu nasul pe sus pentru că, dar are nevoie, pur și simplu are nevoie să-i se recunoască aceste eforturi și aceste merite, da? Cam asta este cumva diferența între ei. Pe când ea se delasă pe ea însăși, el are nevoie să-i se ofere un pic de dopamină din partea celuilalt. Da. Așadar, dacă aveți un rege de monede lângă voi, doamnele mele, să știți că trebuie să-i apreciați toate eforturile pe care le face în privința familiei, pentru că este foarte familist, este soțul perfect, după cum am spus, este stâlpul casei, responsabil, foarte atent la detalii, este generos, poate că da, fiind personaje care le place foarte mult confortul și zona de confort, poate este foarte greu să faci ceva cu el din punct de vedere al schimbării. Adică dacă tu îi spui hai să, nu știu, de pe o zi pe alta să plecăm în Hawaii, atenție mare, pentru că e greu să-l scoți de la el din casă, da? Dacă tu nu ești o regină de monede și ești o regină de bâte, de exemplu, wow! Aici avem foc și pământ, dragii mei, combină, nu e vorba că nu combină bine, ideea este că trebuie focul, dacă avem o regină de bâte, focul trebuie să înțeleagă caracterul pământului, pentru că el este prea împământat, are nevoie să fie în confortul lui, unde cunoaște, este foarte greu să-l scoți din zona lui de confort. Sunt persoane foarte înrădăcinate în locul în care sunt persoane care le este greu să părăsească acel loc, chiar și în vacanță, dacă se duce în vacanță, poate să-și facă un stil de confort, dacă tu stai o săptămână sau 10 zile cu o persoană de genul ăsta în vacanță și tu nu ești o regină de monede, da? Tu ești o regină de bâte, tu vrei să experimentezi, vrei să vezi și aia și castelul ăla și, nu știu, să ieșim în oraș și să luăm cina în fiecare seară, l-ai omorât, pentru că el își va construi confortul acolo unde ajunge. În acele 10 zile pe care le veți petrece în vacanță, el se va instala frumos ca la el acasă, își va pune anumite lucruri în felul în care el se simte confortabil în camera respectivă și va sta acolo la Netflix. Da? E complicat, trebuie să știi cum să-l iei ca să-l scoți din zona lui de confort și trebuie să ai răbdare și nervi de fier, pentru că da, sunt foarte căpoși. Așadar este un pic... trebuie să aprofundăm, să înțelegem persoanele care sunt în energia regelui de monede. Nu am spus la celelalte lecții, dar bineînțeles îmi imaginez că știți cu toții că monedele reprezintă zodiile de pământ, cupele reprezintă zodiile de apă, bâtele zodiile de foc și spadele zodiile de aer. Da, dragii mei, cam asta e. Așadar, am terminat, dragii mei, ultima lecție. Ce să zic, mie mi-a făcut foarte mare plăcere să pot să împart cu voi aceste informații și, bineînțeles, dacă aveți întrebări sau dubii în legătură cu anumite combinații de cărți, puteți să-mi scrieți în mesaje la postare și eu voi răspunde cu cea mai mare plăcere. Cam asta este, dragii mei, nu mai am altceva. Vă pup cu mare drag, vă iubesc și sper să vă fie de folos și să vă ajute să puteți învăța încet, încet și nu uitați să practicați cât mai mult posibil cu cărțile de tarot. Vă pup și ne vedem, bineînțeles, în etalările propriu-zise pe care le facem pe acest canal. Ceau!